Hei, bună, eu sunt Diana și astăzi o să fac o nouă reacție la Cristi Munteanu și Teo Rău și Lino Golden pe canalul lui Vlad Munteanu, pentru că a fost lansată pe canalul lui Vlad Munteanu, nu sunt eu pe canalul lui, pentru că ador piesa asta și acum vreo 10-15 minute era unul în trending, dar nu știu ce s-a întâmplat și a ajuns 2 în trending și urăsc chestia asta când o piesă pe care o prefer ajunge mai în jos în trending și urăsc. Trebuie să ajungă cât mai sus pentru că e super faină și e bombă piesa și trebuie să o ascultați. Nu uitați să dați un like sau să dați un follow pe Instagram și să vă duceți pe canalul Vlad Munteanu să ascultați cele două piese pentru că a lansat două piese în aceeași zi și în aceeași oră și da, trebuie să le urăz, frate, că mi se strică mereu reacțiile, ori mă bâlbui, ori se întâmplă ceva, ori da, hai să dăm play la piesă și o să las să cânte, după aia o să îmi zic părerea despre ea și hai să începem. Fata asta-i fucking fierbinte, era ta pozează în cuminte, când o văd rămân fără cuvinte. Mamă, cât îi place să se alinte. AK-47, ochii pe spate, cercuri înalte, la cât diamante, formele curvate, vorbele picante, totul ca la carte, are activitate. 90-60, 90 ce foc, nu îmi vine să te las singură deloc. Faci ravagii când postez pe TikTok. Dar tu altă fată face, ea face ce vrea ea, dar nu mai ea. Pasă vine ploaia, o găsești la mama ea. E frumoasă ca se întâia, nu e ușor să fii ca ea. Ea face ce vrea ea, dar nu mai ea. Pasă vine ploaia, o găsești la mama ea. E frumoasă ca se întâia, nu e ușor să fii ca ea. Bagă work după twerk, seara în club, sutoc, părul prins în coc și o face non-stop. Îmi dă poze când e beată, dezbrăcată cum arată, mă pune la pământ, nici nu mai știu cine sunt. Hainele jos de pe tine, repede rău. Ce-ți fac eu acum nu-ți face iubitul tău. Mami, cum arăți pe respectat în tablou. Acasă la tine sau la mine facem show. 90-60, 90 ce foc, nu îmi vine să te las singură deloc. Faci ravagii când postez pe TikTok. Dar tu altă fată face, ea face ce vrea ea, dar nu mai ea. Pasă vine ploaia, o găsești la mama ea. E frumoasă ca se întâia, nu e ușor să fii ca ea. Ea face ce vrea ea, dar nu mai ea. Pasă vine ploaia, o găsești la mama ea. E frumoasă ca se întâia, nu e ușor să fii ca ea. Ea face ce vrea ea, dar nu mai ea. Pasă vine ploaia, o găsești la mama ea. E frumoasă ca se întâia, nu e ușor să fii ca ea. Da, deci ador piesa asta, jur, trebuie să ajungă repede unul în trending pentru că nu știu de ce a scos-o de pe un trending, e superbă și efectiv n-ai cuvinte, trebuie să o asculți neapărat, că dacă nu asculti, e super tare piesa și n-ai cuvinte pentru ea, efectiv, mai ales cum cântă Cristi Munteanu sau Teo Rău pe piesa asta, e superb și Lino Golden cântă superb și da, n-am cuvinte și știu că s-au chinuit să o facă în 5 ore și e nașpa, adică la o piesă stai câteva zile, da? Deci, da, ascultați și voi pentru că e superbă piesa și trebuie să o ascultați neapărat, pentru că dacă nu ascultați, nu știu, adică
Da, duceți-vă pe canal Avla Munteanu și ascultați-le pe amândouă, pentru că sunt două piese, cum vă ziceam la început, sau dacă v-am zis, nu mai știu sigur. Deci, da, nu uitați să dați un like să-mi dați un follow pe Instagram, pentru că acolo sunt mult mai activă, dar încerc să fiu activă și pe YouTube. Deci, și spuneți-mi în comentarii la ce piesă ați mai vrea să fac reacție, sau la ce piese ați mai vrea să fac reacții, sau orice ați vrea voi, scrieți în comentarii, pentru că comentariile trebuie să fie active, că dacă nu sunt, mă supăr rău pe YouTube, pentru că logic că eu le activez acolo pe setări, le dau click să le activeze, dar YouTube e retard câteodată și le dează, deci YouTube, please, lasă-le active. Da, deci nu uitați să dați un like, să vă abonați, să-mi dați un follow pe Instagram și scrieți la ce piesă ați vrea să fac reacții în comentarii. Eu am fost Diana și ne vedem pe data viitoare. Pa!